Doamnelor, domnilor, bine v-am regăsit la Canal 5. Sunt Diana Spătărel și vă prezint știrile după amiezii. Secretomanie în jurul gazului american după ce șeful de la Energocom și ministrul energiei refuză să spună tariful de achiziție a combustibilului procurat recent de peste ocean. Prețul gazelor naturale procurate din SUA și livrate prin portul grecesc Alexandroupolis este secret comercial. Asta spune ministrul energiei Victor Parlekov, care a recunoscut că acest combustibil este mai scump decât cel de la Gazprom, însă precizează că diferența de preț nu ar fi foarte mare. În cadrul unei emisiuni de la TV8, ministrul energiei, Victor Parlekov, a fost întrebat cât costă gazele naturale procurate de Republica Moldova din SUA. Acesta însă a spus că nu poate da detalii pentru că prevederile contractului nu permit asta. Acum prețul e puțin mai mare decât la Gazprom, vă spun din start. Eu nu pot da o cifră pentru că termenii contractului nu o permit, dar recunosc că prețul e puțin mai mare decât la Gazprom. Pentru noi nu a fost o achiziție comercială, ci una cu scopul de a testa și înțelege cum funcționează acest mecanism. Pe 1 aprilie curent, ministrul energiei, Victor Parlekov, a anunțat că primul vas cu gaze naturale lichefiate din SUA a ajuns la terminalul Alexandroupolis din Grecia. Încărcătura a ajuns la noi cu o întârziere de 2 luni. Prima cantitate de 2,6 milioane de metri cub, pentru care nu se știe cât vom plăti, este de testare, a spus directorul interimar al Energocom, Victor Bânzari. Și conducerea Energocom ne-a spus că tariful este secret comercial. Unii experți economici au presupus din start că cifra este mai mare decât cea din contractul cu Gazprom, din moment ce nu a fost prezentată, pentru că, dacă era invers, ar fi fost anunțată fără nicio reținere. Amintim că la sfârșitul acestui an expiră contractul de tranzit a gazelor rusești prin Ucraina, iar țara vecină a spus că nu va negocia o prelungire. Tranzitul prin Ucraina ar putea fi oprit când expiră contractul cu Gazprom. Acum, prețul de achiziție a gazelor naturale de la compania rusească Gazprom este de 327,27 de dolari pentru 1000 de metri cubi. Întreaga cantitate este livrată regiunii din stânga Nistrului, în schimbul curentului electric de la Cuciurgan. Cel mai mare preț plătit de moldoveni pentru gaz a fost de aproximativ 30 de lei per metru cub, stabilit în octombrie 2022. Prețul gazului adus cu vaporul e secret, CV-ul olandezului Preveting e secret, tot pe ce plătim banii publici e secret. Una știm bine, suntem europeni, o spune fostul premier Ion Chicu după ce Energocom, compania energetică de stat, a declarat că nu poate fi sonorizat costul combustibilului adus în Republica Moldova, tocmai din America. Acesta va fi folosit în primele 2 zile ale lunii aprilie de consumatorii de pe malul drept al Nistrului. Energocom a precizat într-un comunicat că va cumpăra gaz lichefiat de la terminalul plutitor Alexandroupolis, în cooperare cu firma elenă de stat DEPA Commercial. Luni și marți vom achiziționa câte 14.000 megawatt-oră de gaze naturale din portul Alexandroupolis. În total vor fi aproximativ 28.000 de megawatt-oră, echivalentul la 2,6 milioane de metri cub de gaze, a spus Victor Bânzar, directorul Energocom. A beneficiat de salariu, compensații și alte cheltuieli de la Parlament în valoare de 659.000 de lei. Asta arată în declarația de avere și interese personale pentru anul trecut a ministrului afacerilor externe, Mihai Popșoi. Funcționarul a mai indicat dobândirea unei case de locuit în valoare de peste 316.000 de lei și a unui teren intravilan. Conform declarației depuse în 2023, Mihai Popșoi a primit un salariu de la Parlamentul Republicii Moldova de peste 267.000 de lei. A beneficiat și de compensații și alte cheltuieli de la Parlament în valoare de peste 392.000 de lei. Asta ar însemna că a ridicat un salariu lunar de peste 54.000 de lei. Însă unul dintre membrii familiei sale a obținut un salariu de la Ambasada Regatului Țărilor de Jos în Republica Moldova în jur de 770.000
22.000 de lei. Totodată, în 2023, în timp ce ocupa fotoliu de deputat, a achiziționat un teren intravilan de 12 ari cu valoare de piață de 15.000 de euro și o casă de locuit cu valoare de peste 316.000 de lei. Acesta mai deține un apartament de 65 metri pătrați, achiziționat în 2016 cu valoarea pe piață de 405.000 lei. De asemenea, Mihai Pupșoi a declarat 9 conturi bancare în care păstrează 227.770 de lei, 1.326 euro și 921 de dolari. În 2023, demnitarul a luat și un credit de 90.000 de lei de la Moldincom Bank. Pupșoi a medicat în declarația de venituri un spațiu comercial de producție cu o suprafață totală de 236 metri pătrați cu valoare de piață de circa 60.000 de euro, dar și un Renault Kadjar în valoare de 325.984 de lei, aproximativ 17.000 de euro, produs în 2019 și achiziționat în 2022. Mihai Pupșoi a fost deputat și vicepreședinte al Parlamentului, iar acum este ministrul al afacerilor externe. Totodată, el deține funcția de vicepreședinte și secretar internațional al Partidului Acțiune și Solidaritate. Șeful Agenției Proprietății Publice, Roman Cojuhar, se spală pe mâini și pasează responsabilitatea la aeroport în privința licitației. Declarația aparține activistului politic Vlad Bilețchi după ce a publicat răspunsul primit de la AAP la scrisoarea trimisă de el, în care a solicitat mai multe informații despre licitarea spațiilor comerciale de la aeroport. Potrivit lui Bilețchi, răspunsul de la APP demonstrează că instituția se face că nu are atribuție cu tenderul. Asta, deși până acum doar APP și ministrul infrastructurii Andrei Spânu anunțau informații despre desfășurarea licitației. În context, Partidul Dezvoltării și Consolidării Moldovei, reprezentat de Ion Chicu, a cerut anularea licitației. Activistul politic Vlad Bilețchi a publicat pe canalul său de Telegram răspunsul primit de la directorul Agenției Proprietății Publice, Roman Cojuhari, care spune că de organizarea și desfășurarea licitațiilor pentru închirierea spațiilor de la aeroport se ocupă tot aeroportul. După ce a publicat răspunsul de la APP, Vlad Bilețchi a scris că în acest caz apar mai multe întrebări. Atunci, ce treabă a avut Cojuhari și Spânu să comenteze până acum licitația? Atunci, de ce am aflat cu toții despre anularea licitației de pe canalul de Telegram al lui Spânu? Da, cei de la aeroport și din Comisia de Licitație sunt la curent că ei de fapt asigură desfășurarea licitației și perfectarea actelor, adică tot ei poartă răspundere legală. Exact așa răspuns vor da APP și Spânu când vor fi luați pe sus de CNA, Procuratura Generală și Procuratura Anticorupție în legătură cu această licitație. Răspuns: conform hotărârii de guvern XXX, licitația și actele sunt asigurate de Aeroportul Internațional Chișinău, a scris Vlad Bilețchi pe Telegram. Imediat după cele publicate de Vlad Bilețchi, Ion Chicu a scris pe canalul său de Telegram că Partidul Dezvoltării și Consolidării Moldovei, pe care îl conduce, cere anularea procedurii ilegale de concesionare a activelor Aeroportului Internațional Chișinău și a explicat ce spune legea cu privire la întreprinderea de stat. După cum era de așteptat, Spânu și marioneta lui din Agenția Proprietății Publice vor pasa responsabilitatea pentru trucarea licitației la aeroport pentru angajații întreprinderii. Conform articolului 7 aliniatul 2 din legea cu privire la întreprinderea de stat, fondatorul exprimă acordul de transmitere în locațiune a activelor neutilizate, decide modul de selectare a locatarului și coordonează contractele de locațiune. Fondatorul este APP. Prin urmare, pasarea responsabilității de către directorul APP către angajații aeroportului este o încercare de a se eschiva de răspundere și îi scoate în evidență calitatea sa de laș. În aceste condiții, Partidul Dezvoltării și Consolidării Moldovei cere APP să anuleze procedura de concesionare a activelor Aeroportului Internațional Chișinău, a scris Ion Chicu pe canalul său de Telegram. Chicu a mai adăugat că juriștii PDCM vor depune o sesizare la procuratură pe faptul fraudării licitației de concesionare, având drept temei încălcările specificate mai sus. Am telefonat la serviciul de presă al aeroportului pentru a ne comenta cele declarate de șeful APP, Roman Cojuhari, și să ne precizeze cine până la urmă va stabili condițiile pentru licitația de la aeroport, cine se va ocupa de evaluarea candidaților și dacă până la ziua de azi
mai sunt companii care au depus dosarele în afară de compania Lagardère. Instituția nu ne-a răspuns la apeluri și nici la mesaje. Am solicitat un răspuns la aceste întrebări și de la directorul Agenției Proprietății Publice, Roman Cojuhari, dar nici acesta nu ne-a răspuns deocamdată la apeluri și mesaj. Precizăm că aeroportul Chișinău organizează o licitație pentru transmiterea în locațiune a mai multor spații comerciale din incinta aerogării din Chișinău, iar singura companie care s-a înregistrat la concurs este Lagardère, înregistrată într-un cămin din sectorul Buiucani al Capitalei. După aceasta au apărut informații că licitația este trucată, iar procesul ar fi gestionat de către Andrei Spânu, ministrul infrastructurii. Spânu a respins acuzațiile. Termenul de înaintare a ofertelor în cadrul licitației a fost prelungit până în 15 aprilie 2024. Tragedie la un poligon al Armatei Naționale. Un soldat în termen a murit astăzi, 4 aprilie, în timpul antrenamentelor, anunță Ministerul Apărării. Potrivit rezultatelor preliminare ale anchetei, tânărul s-ar fi sinucis cu arma din dotare. Într-un comunicat de presă, Ministerul Apărării anunță că, potrivit informației oferite de Centrul Operațional de Comandă, incidentul a avut loc astăzi la ora 12 și 13 minute, în timpul desfășurării antrenamentelor. Medicii sosiți la fața locului au constatat decesul soldatului. Militarul a fost încorporat în serviciul militar în termen în decembrie 2023. Ministerul Apărării a informat organele abilitate și a transmis toate materialele referitoare la cazul dat procuraturii. Se arată în comunicat. Am telefonat la Ministerul Apărării să aflăm mai multe detalii cu privire la circumstanțele în care a decedat tânărul, însă ofițerul de presă al instituției, Ala Diaconu, a refuzat să ne ofere informații invocând secretul anchetei. Totodată, aceasta a confirmat că la poligon ostașii făceau trageri cu cartușe de luptă. Am telefonat avocatul poporului pentru a se expune cu privire la tragedie, însă acesta ne-a mărturisit că nu cunoaște nimic. Ceslav Panico a spus că a aflat de la noi și promite că se va sesiza. Pentru că eu îmi puneam întrebarea referitor la gloanțele care sunt folosite în timpul antrenamentului. Da, trebuie analizat circunstanțele, să vedem cât trebuie și informația. Am încercat să aflăm o părere de la fostul ministru al apărării, Victor Gaiciuc, cu privire la acest incident. Acesta ne-a mărturisit că, într-adevăr, în timpul exercițiilor militare se folosesc cartușe de luptă. Totodată, Gaiciuc spune că este timpuriu să se pronunțe despre un suicid în acest caz. El afirmă că nu exclude că ar putea fi și un omor din imprudență sau un accident în care soldatul s-a autovătămat din neatenție. Gloanțele oarbe se folosesc la demonstrative, știi, când pentru copii, când arătăm la exerciții demonstrative, când trebuie să fie securitatea 100%, când nu o să fie cineva rănit sau omorât. Inclusiv la antrenamente, la poligon, se folosesc gloanțe de luptă sau incident, da. Asta se întâmplă, Și asta e... Nu putem exclude. Eu nu știu... Cum îi spun că s-a sinucis, asta tot e greu de spus. Putea și întâmplător să... Nu sunt gata să spun. Ministerul Apărării mai anunță că o comisie specială a Armatei Naționale efectuează o cercetare de serviciu privind circumstanțele incidentului. Instituția adaugă că a informat structurile abilitate ale statului și a transmis toate materialele procuraturii. O comisie specializată cercetează circumstanțele în care s-a produs tragedia. Identitatea militarului va fi anunțată numai după ce familia lui va fi informată despre cele întâmplate. Șeful serviciului vamal Igor Talmazan și-a anunțat astăzi demisia din funcția pe care o deține. Acesta a menționat într-o postare că decizia este o demisie de onoare. Plecarea lui Talmazan are loc după cazul de corupție descoperit recent la postul vamal de la aeroportul internațional Chișinău. Pe pagina serviciului Vamal a fost publicat mesajul lui Igor Talmazan, în care acesta enumără reușitele pe care le-a obținut pe parcursul activității sale. El a mai menționat însă că mai este mult de lucru în domeniul integrității instituționale și eticii profesionale și a evidențiat cazul de corupție de la aeroport. Ultimul caz în care au fost documentați la postul Vamal Aeroport 7 inspectori vamali bănuiți pentru fapte de corupție arată că mai este nevoie de multe eforturi. În calitate de conducător sunt responsabil de bună administrare a serviciului Vamal și îmi asum atât reușitele, dar mai ales eșecurile în perioada în care am condus serviciul Vamal și consider că în calitate de conducător al instituției este necesar să-mi depun în semn de onoare demisia și să mă retrag din funcția de director al serviciului Vamal. A scris Igor Talmazan.
Demisia lui Talmazan vine după reținerile din 1 aprilie la aeroportul Chișinău. Trei inspectori vamali, fiii unor foști și actuali deputați, au fost încătușați, iar alții patru sunt cercetați în stare de libertate. Potrivit CNA, aceștia ar fi pretins și acceptat de la 50 până la 1000 de dolari de la pasageri pentru a facilita scoaterea și introducerea în Republica Moldova a unor bunuri. Igor Talmazan a fost numit în funcția de director al serviciului vamal în februarie 2023, în perioada în care Ministerul Finanțelor era condus de Veronica Sirițeanu. Talmazan a mai activat în funcția de secretar general al guvernului. În perioada septembrie 2021-noiembrie 2022 a fost director al serviciului Vamal. Pe parcursul anului 2019 și-a desfășurat activitatea în calitate de șef al Corpului de Control al prim-ministrului. Anterior a mai deținut funcțiile de șef al Inspectoratului Ecologic de Stat al Republicii Moldova și viceministru al mediului. În plin sezon al lucrărilor de primăvară, mulți fermieri spun că l-au început fără ajutorul promis de la stat sub formă de împrumuturi și urgență motorină românească. Agricultorii care au discutat cu reporterul nostru spun că au fost nevoiți să contracteze credite de milioane de lei de la bănci, deși nu sunt siguri că își vor putea recupera cheltuielile. Potrivit lor, dacă statul nu își va schimba atitudinea față de fermieri, doar marele holdinguri agricole vor putea lucra în Republica Moldova. Autoritățile, la rândul lor, au raportat că de astăzi a început repartizarea motorinei din România. Vadim Ciobanu administrează o mare întreprindere agricolă în Bușău, Carezina. Potrivit acestuia, actualul sezon a început cu mari cheltuieli. Din cauza crizei de anul trecut, asociată cu prețuri scăzute de achiziție și subvenții de stat insuficiente, înainte de startul lucrărilor de primăvară, gospodăria lui a fost nevoită să contracteze un împrumut de peste 2 milioane de lei. Și seceta s-a lăsat amprenta, și diminuarea prețurilor, și creșterea prețurilor la inputuri și fertilizanți, combustibil, toate împreună au dus la, spun așa, falimentarea multor fermieri și diminuarea de finanță a majorității care sunt. La fel ca mulți alți fermieri, Vadim Ciobanu a participat la protestele recente, cerând autorităților să ofere sprijinul necesar sectorului. Totuși, după cum notează el, agricultorii nu au beneficiat în totalitate de asistența promisă de autorități. Toate subvențiile să fie achitate până la 31 martie, dar cu păreri de rău, abia jumătate sunt achitate. Noi tot stăm și așteptăm. Chiar gospodăria mea, care o administrez, are încă la subvenționare 300.000 lei pentru subvenționare, subvenții de primit și până la moment nu sunt achitate. Și Nicolae Sprâncean din Hârtop, Criuleni, a relatat că pentru startul lucrărilor agricole a fost nevoit să ia un împrumut mare, dar nu este sigur că își va recupera cheltuielile. Noi avem 20 milioane pe 3 ani de zile creditare, care v-a spus că de când lucrăm în 30 de ani, prima dată suntem în așa o situație. Da, lucrăm cu bancă, care sunt gata să ne finanseze și mai departe, dar tot asta trebuie să se întoarcem înapoi. La fel ca mulți dintre colegii săi, Nicolae Sprâncean este extrem de nemulțumit de faptul că fermierii nu au mai beneficiat de ajutorul promis de autorități, inclusiv sub forma unui împrumut urgent în condiții favorabile. Păi la noi în raion nu a luat nimeni și e numai vorba de credit și nu s-a lăudat că o să fie țintit. Cuvintele sunt frumoase, dar efectul nu e nimic. 500 de mii. Da, noi suntem creditați pentru că noi nu avem nicio întârziere la credit. Dar care au întârziere la credite din colegi, nu primesc nimic. Nu putem să activăm normal. Dacă erau rele și conducerile din urmă aveau și minusuri lor, dar noi ne putem planifica afacerea. Putem planifica investițiile în agricultură. Cu părere de rău, noi la ziua de azi nu mai putem face treaba asta, pentru că putem să ne așteptăm la oricare surpriză, la oricare moment. În ceea ce privește motorina promisă din România, fermierii au remarcat că au auzit că aceasta a ajuns deja în Moldova, dar nu știu când le va fi alocată. Până la moment, parcă ceva a venit în țară, dar nu se distribuie și tot stau cu nădejdea agricultorii să vină motorina asta pentru ca să putem începe lucrările mai intens. Sunt foarte mulți fermieri care nu au ce începe. 2 ani de zile să vorbim în gura mare că România ne-a dat și noi nu primim.
când nu avem două caniți, când nu avem... Păi asta nu e întrebarea agricultorilor. În 29 martie, Agenția Rezervei Materiale a comunicat că în Moldova a ajuns primul lot de motorină în cantitate de 1.336 de tone. În 4 aprilie, autoritățile au anunțat startul distribuirii combustibilului către producătorii agricoli. Primii, conform graficului elaborat, îl vor recepționa fermierii din raioanele Anenii Noi, Basarabeasca și Criuleni. După cum a declarat secretarul de stat al Ministerului Agriculturii și Industriei Alimentare, Vasile Șarban, pe lângă grafic, Agenția Rezervei Materiale a elaborat și o metodologie de repartizare. Amintim că în luna februarie, fermierii au protestat săptămâni la rând, blocând unele tronsoane de drum și punctul de trecere a frontierei Leușeni. Aceștia solicitau plata subvențiilor, urgentarea procesului de recepționare a celor 4.000 de tone de motorină din România, dar și a ajutorului suplimentar de 400 de milioane de lei în calitate de compensații pentru culturile de porumb și floarea soarelui semănate în 2023. Ministerul Agriculturii le-a promis fermierilor că din 1 martie pot solicita un credit agricol de urgență care le va permite să înceapă sezonul agricol de primăvară. Valoarea acestuia este de 500 de mii de lei, iar statul oferă o garanție de 90% din valoarea împrumutului, care este valabilă pe întreaga durată a contractului. Doamnelor, domnilor, acestea au fost știrile după amiezii. Cu principalele evenimente ale zilei, vă aștept la ora 19. Urmăriți-ne în continuare pe pagina noastră de Facebook, rețeaua X, Instagram, TikTok, Telegram sau ne puteți viziona online pe site-ul canal5.md, rubrica live. De asemenea, Canal 5 a lansat o petiție online care poate fi semnată de oricine se opune cenzurii și încălcării dreptului la libera exprimare. Documentul poate fi găsit pe site-ul canal5.md, precum și pe pagina noastră de Facebook. Pe curând!